important purpose. Era un scop foarte important. If you find a law of God in the Bible, Și găsești legea lui Dumnezeu în Biblie. it says anything that is used for a sacred purpose Orice era folosit pentru un scop sacru, could have sfânt, never been used for anything else. nu mai putea să fie folosit pentru nimic altceva. It could have had no other purpose. Nu putea să aibă niciun alt scop. It had to be something that was new. Trebuia să fie nou. That's why Jesus said, "Give me a colt that's never De been asta used Iisus a zis, dați-mi un măgăruș care n-a mai fost încălecat niciodată. Era folosit pentru un scop sacru. Now, I'm going to give you some examples, okay? Vreau să vă dau niște exemple. How many of you know the Old Testament can be, some of it can be a little bit boring? Că știți că Vechiul Testament poate fi plictisitor I din mean, când some în of când, the da? Old Testament law can be kind of boring. Da, legile de acolo, multe chestii pot fi un pic plictisitoare. Just stay with me for a minute and I'm going to show you this purpose in the Bible. Haideți, stați un pic cu mine, aveți răbdare și vă voi arăta acest scop din Biblie. Okay, in the Old Testament they had something that was called the water of purification. În Vechiul Testament era cea apa sfințirii. And there was a New Testament law. Exista o lege a Noului Testament. Let me just use you, okay? Hai, Chris, aici. Lay down. Da. Lay down on the ground. You're okay. Da, tu ești Now ok. turn over. Întoarce-te invers. Here's the deal. He's dead. El e mort. He's a dead man. Don't breathe. Eu nu mort, să nu mai respiri, ești mort. In the Old Testament, în Vechiul Testament, there's a law of God. Există o lege a lui Dumnezeu. That says if you touch a dead person. Spunea dacă atingeai un om mort. How many of you have ever touched a dead person? Câți ați atins un mort? I have. I've touched a dead person. Am atins și eu, da? Yeah. In a funeral sometimes we kiss them or touch them. În săptămâna de funeral câteodată și pupăm. But there's a law in the Old Testament. Exista o lege în Vechiul Testament that says if you touch a dead person, dacă atingeai un om mort, you were considered unclean. Erai considerat necurat. And you were unclean for 7 days. Și erai necurat pentru 7 zile. And so this person that had touched the dead person, această persoană care a atins un mort, had to go and cleanse themselves. Trebuia să meargă să se curățe in this water of purification. În această apă de curățire. On the 3rd and the 7th day. În a 3-a și a 7-a zi. They had to go and cleanse themselves in the water of purification. Trebuia să se curățe în apa asta de curățire. And then after the 7th day, if they did these things, they would be considered clean again. După 7 zile, dacă făceau lucrul ăsta, erau considerați curați din nou. Wake up, see? Look, I just raised him from the dead. Vedeți, acela înviat din morți aici. That's powerful. But here's the idea. Observați ideea. In this water of purification. În această apă a purificării. Look at your neighbor and ask him, are you still with him? Priviți la vecinul, întrebați-l, mai ești aici? Mai ești aici? I know we're talking about Old Testament law. Știu că vorbim despre legile Vechiului Testament. In this water of purification. În această apă a purificării. Okay, everybody listen up. Ascultați, gata. It didn't take that long to say that. Nu trebuia să le spuneți așa mult. They had to put the ashes of a red heifer. Trebuia să pună a cow. Da, cenușa unei vaci roșii. In this water of purification were the ashes of a cow. În această apă a sfințirii era cenușa unei vaci roșcate. Now I want to read you what the Bible says about this cow. Vreau să vă citesc ce zice Biblia despre această vacă. In Numbers chapter 19. În Numeri capitolul 19. Verse 2. Versetul 2. It says, here is another legal requirement commanded by the Lord. Aici este iată ce poruncește legea pe care a dat-o Domnul. Tell the people of Israel to bring you a red heifer or a cow. Vorbește copilul lui Israel să aducă o vacă roșie. Now listen to this. A perfect animal. Un animal fără pată sau perfect. That has no defects. Care nu avea niciun cusur trupesc. And has never been yoked to a plow. Și care nu a fost pusă la niciun jug. In other words, the ashes of the cow that they used. În alte cuvinte, cenușa care o foloseau for this sacred purpose of water pentru acest scop sacru a apei sfințite was unused. Deci era o vacă nefolosită. And you see the principle here in the Old Testament? Observați principiul în Vechiul Testament? It had never been used before. Nu mai era folosită înainte. For anything else. Pentru nimic. And for this sacred purpose of cleansing that person that had touched the dead one. Era pentru un scop de a curăța acea persoană care atinsese un mort. It was unused. Și vaca era nefolosită. Here's another one. I'll give you another one real quick. Un alt exemplu. I'll let you. Who wants to be the dead person this time? Cine vrea să fie persoana moartă în cazul ăsta? Be the dead person. Hai, tu, Vali. Go ahead and lay down. Da, așează-te. Okay, I'm walking one day through a field. Merg într-o zi printr-un câmp. And I find this dead person. Și întâlnesc această persoană moartă. And it's evident that he's been murdered.
Și se vede că era ucis. He didn't just die of natural causes. Nu a murit de o moarte naturală. But he's been murdered. Și a fost ucis de cineva. Well, here's what the law says that he had to do. Uitați ce spune legea că trebuie făcut. They had to find the village that was closest to this dead person. Trebuia să găsească satul sau locul care era cel mai aproape de această persoană moartă. And they would go to the elders of that village. Mergeau la bătrânii acelui sat, cetăți. And the elders had to then take a cow. Și acei bătrâni trebuia să iau o vacă. Well, first of all, they had to find a valley that was nearest to the dead person. Trebuia să găsească o vale care era aproape de acea persoană moartă. And that valley had a stream flowing through it. Acea vale avea un râu care And it had to be a valley that had never been plowed. Și trebuia să fie o vale care nu a fost arată niciodată. Nothing could have ever been planted there. Deci nu a fost nimic plantat în acea vale. And then they would take the cow. Erau vaca. They would break the cow's neck. Rupeau gâtul vacii. And then they would wash their hands over the cow. Își spălau mâinile peste acea vacă. I'm glad I didn't live back then. Mă bucur că n-am trăit atunci în vremurile alea. Those are strange things. Erau lucruri ciudate alea, nu-i așa? And the elders of that village had to wash their hands over that Bătrânii cow. acelui stat trebuia să-și spele mâinile peste vaca aia. They had broke his neck. Acea vacă la care au rupt And then they were gâtul. declaring Și atunci that declarau they were free from the guilt of this murder. că ei erau liberi de vinovăția acelei crime. They were saying that they didn't see who murdered Ei that person. spuneau, nu am văzut cine a ucis persoana. And that they were free from the guilt of the murder. Și noi suntem liberi de acea vină a acelei crime. Let's read about that cow that they used. Haideți să citim despre acea vacă. Poți să ridici, Vali? Alive, come alive. Da, hai la viață. Here, Deuteronomy 21:3. Deuteronom 21:3. Says when the nearest town had been determined, când găseau cetatea cea mai apropiată, that town's elders bătrânii acelui sat must select from the herd a young cow. trebuiau să iau o vacă din turmă. Listen to this now. A young cow that has never been trained or yoked to a plow. O vacă tânără care sau vițea care să nu fi fost pusă la muncă și care să nu fi tras la jug. Can you see the principle again? Vedeți principiul din nou. A cow that had never been used. O vită care nu mai fusese folosită. It was now being used for a sacred purpose. Era folosită pentru un scop sacru. So that the elders and that village could be cleansed from that murder. Încât bătrânii și acel sat, acea localitate free from the guilt of that murder. Să fie eliberați de vinovăția acelei crime. A sacred purpose. Un scop sacru. The Bible tells us in 1 Samuel. Biblia ne spune în 1 Samuel. How many of you have heard of the Ark of the Covenant? Câți ați auzit de chivotul legământului din Vechiul Testament? I've heard it said this way, that the Ark of the Covenant represented the presence of God. Am auzit că chivotul reprezenta prezența Domnului. I don't think it just represented the presence of God. Nu cred că reprezenta doar prezența Domnului. I believe that it was the presence of God. Cred că era prezența lui Dumnezeu. And every time they moved the Ark of the Covenant. De câte ori mutau chivotul legământului. You know what God told them? Știți ce le zicea Dumnezeu? Build a new cart. Faceți un nou car. A brand new cart. Un nou car. Put the Ark of the Covenant on the new cart. Puneți acest chivot într-un car nou. And then move it where I tell you to move. Și mutați-l unde vă zic eu să-l mutați. A very sacred purpose. Un loc, un scop foarte sacru. Moving the presence of God. A mutat prezența Domnului. But it had to be on a new cart. Ar trebui să fie de fiecare dată într-un car nou. They couldn't choose any old cart out here. Ei nu puteau să aleagă orice car sau The căruță sacred veche. purpose had to be with something that was unused. Scopul sacru trebuia să fie dus cu ceva care nu mai fusese You see folosit. that principle throughout the scriptures. Observați acel principiu în toată Biblia. Anything that is to be used for a sacred Tot purpose ce era folosit pentru un scop sacru could have never have been used for anything else. nu putea fi folosit pentru nimic altceva înainte. But did you know, as I was studying that, În timp ce studiam acele lucruri, it really put me in a very difficult position. m-a pus într-o poziție foarte dificilă. How many of you want God to use you? Câți doriți să folosească Dumnezeu pe voi? Now I want to ask you, how many of you have been totally unused? Câți dintre voi ați fost în totalitate nefolosiți? I want you to know sin has used and abused me in the past. Vreau să vă spun, păcatul m-a folosit și m-a abuzat în trecut. How in the world could I ever be used for God's sacred purpose? Cum puteam fi eu folosit pentru scopurile sacre ale lui Dumnezeu? Because it's a principle of God Fiindcă e un principiu al lui Dumnezeu that has never changed.
care nu se schimbă niciodată. Jesus even said, go get me a colt that has never been ridden. Iisus a spus să duceți un măgăruș care nu mai a fost încălecat.